Acum că am pus vârfurile la săgeți, urmează să plasăm veinurile, da? Acest proces se numește fletching. Ok. Ce e important? Același lucru. Curățenia, da? Deci, porțiunea aceasta, cu atenție să nu ne luăm semnul jos, porțiunea aceasta pe care vom aplica veinurile va trebui să fie curățită în prealabil. Ok? Pentru acest lucru voi folosi un șervețel și alcool izopropilic. Da? Trebuie să ne asigurăm că fiecare șaft este foarte, foarte curat pe porțiunea pe care vom plasa veinurile. De asemenea, este important să ne asigurăm că același lucru se întâmplă și cu veinul. Bun. Acum o să pun un knock, da? Knock-ul va ajunge să fie tras exact la linia pe care am determinat-o, da? Că este spinul, este unde se curbează spinul. Dar, funcție de jig, nu toate au knock-ul aliniat. După cum vedeți la a mea, dacă îl plasez aici în jig, da? Linia nu va fi în dreptul veinului, unde vom pune veinul. Și atunci ce fac? O să rotesc șaftul ca să ajungă exact în dreptul veinului. Da? Și voi roti la sfârșit knock-urile din nou. Bun. Ce e important ca să ai o aplicație bună? În primul rând, clema să-ți fie cât mai curată. Da? Suprafața aceasta să fie cât mai netedă și fără niciun fel de alte impurități, da? Lipiciuri uscate sau asemenea lucruri. După aceea, asigură-te că plasezi veinurile întotdeauna la aceeași linie. Dacă nu ai demarcații, fă-le cu creionul sau cu un pix sau ceva de genul ăsta, da? Dar fă-ți demarcația unde vrei să îți plasezi veinurile. Bun. După aceea, trebuie să ne asigurăm că veinul va fi curat, da? Nu știi cum a fost, cum a ajuns din mână în mână. De cele mai multe ori, grăsimile de genul grăsimi piele o să producă probleme cu adezivul, da? Și atunci, cel mai bine este să îl curățim. Există mai multe metode. Această suprafață poate fi curățită cu alcool izopropilic sau diluant sau acetonă, dar acetona de multe ori topește cu totul, da? Deci prefer diluant sau alcool izopropilic. Alcoolul izopropilic niciodată nu topește. Bun. Sunt și alte soluții care sunt comerciale și foarte bune, cum sunt aceste pixuri de la Easton, da? Care tot așa au o combinație de diluant și alcool ca să îți curăți această suprafață. Bun. Când vine vorba de lipici, fiecare lipici îți zice un timp minim de uscare, da? Acel timp minim de uscare e important pentru că dacă o să iei clema înainte de a respecta timpul minim, nu o să se lipească suficient. Bun. Cum aplic lipiciul? Aplic în picături mici, delimitate la 1 mm distanță, aproximativ unul de celălalt, pe toată porțiunea, da? Deci vedeți că nu trag o linie continuă, nici nu întind linia asta, ci efectiv pun picături. Vreau să mă asigur că am o picătură la început și o picătură la sfârșit, foarte important, da? La capete și după aceea cât mai central. Bun. Acum urmează să aplicăm clampul. Ne uităm atent să se prindă uniform pe șaft. Aici nu îl țin lipit, da? O să șterg surplusul de lipici cu
un bețică aștevată. Bun, deci surplusul de pe partea asta este șters. De pe partea cealaltă urmează să fie șters. Acum vom pune un timer ca să mă asigur că nu durează, că nu iau clama prea repede. Da? O să pun la 3 minute. Bun. Din acest moment nu facem altceva decât să așteptăm 3 minute până când clema este, până când lipiciul se așează suficient de puternic pentru ca să luăm clema și să avem aceeași aderență. Gândiți-vă că lipiciul lucrează în timpul acesta, da? Va lucra 24 de ore până se va întări absolut complet și va scoate absolut toate gazele și astea din conținut, va deveni ceva solid. Deci, în tot timpul ăsta, lipiciul lucrează, practic, și vrem ca acest lucru să avem o aderență minimă înainte să mutăm clama de la vein la vein. Astfel, ne asigurăm că toate cele 3 veinuri au aceeași aderență, a fost aplicată aceeași aderență în momentul lipirii. Bun. Între timp, ce putem face? Putem să ne folosim de cele 2 minute și să mai ștergem câteva șafturi, nu? Că mai urmează și alte săgeți. Bun. Același lucru și aici. Ștergem și pe asta. Să fi șters. Bun. Nu mai știm clar că le avem toate șterse.